A venit vremea ca oamenii buni să trăiască bine în Republica Moldova și să aibă încredere în ziua de mâine. Măi, Ioane, ea privește ce se întâmplă în țară, iar s-au pus pe Maia, e scandal. Pe Facebook e un tărăboi și o care iar opoziția a scos un arsenal. Și că pe mândrețea de verișoară, ca pe o prințesă a pus-o în cap de țară, pe 6.000 de euro pe lună. Auzi, Ioane, cum mai sună? Ascultă, mărioară, ia mai taci din gură, mai bine toarnă-mi un pahar de vin. E o treabă curajoasă, peste măsură, că la Moldața ea veghea un cer senin. Și ce dacă din Slovenia muncește, acolo Wi-Fi-ul, zic eu, nu se oprește. Mai puțin stres, un aer mult mai pur, e pentru calitate. Te asigur, ce calitate, Ioane, e o aberație. Tu uită-te ce sporuri e prăpăd. În Slovenia ea nu trăiește în rație, iar noi facturile cu greu le-am achitat. De munca noastră și de lege obosită, Își bate joc de noi stând liniștită. un pier de la distanță ea ne face. Cum poți, Ioane, să-i dai pace? Ce drăcia, Doamne, iartă-mă! Famarie, ești o jertfă a propagandei, ai se face Europa, nu înțelegi? Suntem înconjurați de mafioți și bande, iar hibridul ne atacă în străzi și legi. Aici e pus un om de încredere curat, nu unul de pe drumuri rătăcit și speriat, ci omul tău la buget mufat la fix. Ăsta e verișorismul, nu-i un simplu mix. Doamne ferește! Lasă-o, Ioane, scriu că-i treabă dubioasă. Cum s-a iscat pe internet acest scandal? A și pleca din funcția bănoasă și s-a dărâmat europeanul piedestal. Acum tot strigă, întorc banii până la un leuț. Voi parcă nu ia bună zău, Că mi milă de oamenii din acest joc micuț, ce-au nimerit sub roți din întâmplare. e de râsul curgilor, măi, Ioane. Tu, mărioară, la geopolitica cea mare, nu te pricepi deloc, așa să știi. Ei au acolo o analiză tare, mă mir de ei și de atâtea fantezii. Ai noștri pot orice, în galbeni colorați, iar desprinși întorc banii, nu sunt intimidați. E tot sistemul vechi, doar bine aranjat. Hai, toarnă un pahar, te-am rugat. Ioane, trăim ca boschetari în casă, iar ei din verișori și verișoare fac boierași. Ne-au promis cinstea cea mai luminoasă și acum ne scuipă în ochi, la fel ca ieri. Ba, președinta nu știa de Slovenia nimic. Ba, Munteanu stă în offshore-uri liniștit un pic. Despre ce bătăi de inimă să-ți mai vorbesc. Bea, bea, mărioară, Bea și lasă jale. noi am votat acum, asta ne e calea. Bea, mărioară, bea și lasă jale. Noi am votat acum, asta ne e calea. Respectiv, eu am mulți veri cu care ținem legătura, cu care ne vedem destul de des, așa că chiar dacă familia imediată este mică, sunt norocoasă să am o familie mare